așa. Și ne-ai făcut? Dă, lasă-mă căiețile acolo. Bă, lasă căiețile, vreau să mă fac temele, bă. Doamne. Bă, lasă-mă căiețile, mă, acolo. Tu-ți musca, mă. Tu-ți muștele, mă, lasă-mă, mă, să fac teme, tu musca, mă, da, așa, mă. Mă, lasă-mă să fac decât acum, curate, ia, acum, ieși! Musca, mami, lui în sticlă mică aici. Bă, lasă-mă, mă, să fac temele. Tu-ți musca, mă, să uite și ne-a rupt caietul aici, și ne-a rupt caietul aici. Tu-ți musca, mă, da, așa, mă, ieși să ne văd. Ne-a rupt caietul aici. Ce asta? Lasă-mă, tu. Ieși, mă, că dacă îți dau un azi gășesc din să pe altă planetă. Nu auzi? Dacă îți dau un azi Tu să